Oameni buni, în acest episod vom filma din nou acest joculeț. Stați puțin. Am văzut acelul de clip. Dacă se aude ceva că mănâncă, sunt eu mănânc un fursec. Ok. 40. Cum am zis, o să mai fac din ăștia. Pentru că ați văzut că acela era prea puternic și ne trebuie absolut tot evoluat. Da, nu la desene. Unde ai telefonul? Telefonul de unde e? Telefonul mama e al tine? Da, îl adus și pe acolo prin patea vezi. Da, Pierina. Ia uite, se strigă tati. Adi. Se strigă tata. Stai puțin! Du-te, Adi, că ne cheamă în noi joace. Stați puțin, mă scuzați, numai că am uitat să dau drumul la filmare. Cât bani am făcut? Uita, 7000 și nu știu cât. Ia băgăm pe 5 și după aia îl băgăm pe 8. 5. Stăm mai jos, așa. Hai. Mamă, mă dă cu botul ăla acolo. Pierde avantajul care l-a avut să-i față de alții. Super! Zburăm în cer! O seară ți-am luat basma, iar acum te văd fără ea. Dori. Mama ta că e singur. Ce chile. Uitați-ne mașina în față. N-am uitat să dau racheta. Și nu prea mai are ce să ne facă. Bun, nu? Next. Și presupun că o să mi se pună amândouă? Nu o să mi se pună amândouă. Vreau să fac un milion. Bine, și după aceea o să evoluez. O să fac armură și nitro. Pune aici așa. Și fiți atenți, deci n-am început de atunci. Că știam că așa o să întâmple și am prins un avantaj foarte mare față de celelalte mașini. Și fiți atenți ce zbor iau. Două kiluri. Niciodată să nu spui, niciodată. Niciodată să nu te pui sub roțile unei mașini. Că ați văzut de ce? Pentru că l-am făcut de umurit.
Hai mă, așa, da. Uite, dacă aș putea să iau așa. Mai... E, bă, fix ca atunci pe ultima. Bun. Yes. Next. Așa. Acum intrăm la, da, doar să facem car shop. Pe apărare, pentru că ați văzut ce repede ne-a făcut. Mamă, ce bine arată. Level 8, hai pe level 9. Ia să încercăm la bolbazaurul ăsta de aici. La uriașul ăsta de aici. Pe uriașul acesta. Care îl vedeți acolo pe imagine. Hai că o să bag la like cu video. Am văzut acea filmare. Să vedem dacă aveam șanse, dar nu prea avem, pentru că uitați-vă ce nitro bagă. Cred că trebuia să evoluăm la nitro. Hai mă, mai este foarte aproape să-l omor. Hai, încă una, hai încă una. Încă două de fapt. Hai nitro, asta fu. Nitro ăsta. De acest nitro am nevoie. Gențile grele. De ce spune să nu mă iei toate la cărțile după tine? Ah, ce-a scăpat. A scăpat norocosul. Este, bă! Boss kill. Și facem acest nivel. De față cu voi îl fac. Ia-o, toată casa cu tine în Dar stai că filmez. Stai pe... Da, dar eu nu sunt cocoșat. Tu de la Notre Dame. Nu, da, zi cu timpul, dacă nu ești atent. Ați văzut cum am dat finish-ul. Victor. Oh. Trecu în Pompei. Nu pot să cred. În Pompei. Hai că începem 5, 10. Hai că le începem pește. N-am dat. O să fie foarte greu aici. Strugurii, prunele, butuile, merele și perele. Cam acestea sunt toate fructele de sezon pe care le putem mânca toamna. Ne evoluăm rachetele. I-am pus acest căpăt, că îmi place. Când o să facem maxim, vă dați seama, o să rupem. Fac. Aoleu. Într-un... What? Ce ciudat e! Pentru că le dă pe toate din spatele meu. Stai bă, că tot mă blochez, n-am nitro de... Unde aici? Îți trebuie nitro la maxim să câștigi. Kill. Mă enervai, mă. Bă, eu nu mai mă joc jocul ăsta în viața mea. Uite-te și tu. Uite-te și tu. Bă, tot nu mai e mine vinul ăsta. Bă, nu fi. Gata, eu mor aici. Mor de față cu voi. Bă, dar mai aveam viață. Next.
Nu, n-am pus. Să facem 10 de aici. O să vedem cum e în Pompei. Doamne, cu ce mașină o să joc. O să mă facă de vai de capul meu și eu joc cu asta din Egipt. Mamă, ce mașină șmecheră e aia. Aici am nevoie de nitro. Mamă, ce mă sperie de vulcanul ăla. Aici e o mapă mult mai faină. Mult mai șmecheră. Formată, cum să zic eu. Opa. Niciodată să nu spui, niciodată. Niciodată să nu spui, niciodată. Uitați, ați văzut cum am trecut. Ați văzut? Da, cred că acest nivel și voi termina. Care este în spatele meu, dar nu are nicio șansă pentru că am 5 rachete. Uitați, deci. Cum se învârtea. Când mi-a dat. De fapt o să mai fac 11 și voi termina. Intrăm la car shop pentru că ne trebuie evaluat. Foarte multă evaluare. Nitro. Totuși să ne luăm un tatuaj. Ne luăm pesta. Așa că arată mai șmecheros, așa de fel. Să se încarcă-te mai repede. Pompei! Ce pumpează lavă prin tine, Pompei? De fiți atenți, nu așa? Și din prima. Bă, fiți atenți ce fac, bă. Am făcut o mare porcărie. Kill me. Kill me. Pe tine. Pe tine, pe tine, pe tine. Vreau să te călăriesc. Diavol. Da. Kill me. Inițială. Bă, fii atent ce m-au făcut ăștia, ce mi-au făcut, nerușinații. Pierd din păcate. Bă, mă enervează ăștia. Fii atent. Și în plus, după ce că aproape pe moarte, își mai bagi și te uiți. Dar până la urmă de aia se numește Pompei, Pompeiul morții. Bă, mă, kill me. Așa, bă, kill. Măcar pe ăsta să-l omor. Bă, am pierdut din păcate, stați puțin. Nu uitați cum mi l-am făcut și că am luat cu aceste